Bun venit la un nou episod de Brăseasla Pierdut. Un nou episod. O nouă serie. O nouă serie. Eu de la început. Da, hai să-ți dau lucruri. Dă-mi o sabie dacă Nu este. este nicio sabie. A, păcat. Au o torță. Au! Întoarce-te. Stai să iau torța. Păi știi ce o să arăt? Dar astea slabe. Asta e meritat. Nu mai lovi. Au! Nu mai lovi. Mi-ai luat o via. Cine este toporul? Nu-i topor. De târnacop. Ține morcov. Aici. Hai, aruncă. Și asta. Hai, bine, hai. Hai Și după, niște seplinguri de copac. hai după mine. Stai un pic să încep și eu. Hai să facem aici intro-ul ăla și la mine. Vlad. Da, ce vrei? Hai, Au. ce au? Nu se vede nimic. Aici lângă mine. Dar nu te văd. Cum nu mă vezi, ești orb? No, bine, hai. Acum dă-i pace, hai. Nici n-am făcut intro-ul. Ce e aia? Taci și fă după mine. Stai aici, treci după mine, așa. Stai un pic să facem așa. Și dăm să iei. Încercăm. 3, 2, 1. Bun. Am început o nouă serie! Hai, doar, hai după mine. Pierduților, taci când faci intro-ul, Vlad. No, bine, e plecat. Am început o nouă serie pe canal și prima, cred că, serie pe canal, că nicio serie ce am făcut-o Ba. n-am început-o. Nu m-am ținut de am. Numai aia care ai făcut-o pe telefonul de pe harta mea. De pe aia nici n-am filmat. Plus episodul ăla l-ai stricat tu și l-aștept. Da. Că Vlad nu știe să facă intro. Și acum încercăm să căutăm un loc unde Mie nu-mi pasă de intro. intro e ce nu știu. Și cu intro faci o grămadă de Hai, mă duc să-mi fac un crafting. Și să nu uitați să dați like, subscribe și share dacă vreți să vadă și prietenii și restul oamenilor, dacă aveți prieteni. Dacă sunteți niște antisociali și n-aveți nimic, nu dați share. În fine, oricum share-ul nu e obligatoriu. Frișele, ce că trebuie făcute. Doar stai, așteaptă-mă. Vine înapoi, că nu știu. Bine, mami, că ai stricat episodul. Nu. O să încep din nou episodul singur. Da, las că o să fiu și eu. Tu habar mai am de ziua. Da, că m-ai făcut să mă pierd. Bine, m-am pierdut de Thor. Ei. Tu doar să zi hai. Îs undeva dăm pași. Tu doar să ești nesimțit. Da? Dăm pași. Cât te crezi mare, nu? Mare. Gigi. Așa să zice. 3, 2, 1 și... Salutare și bun găsit la o nouă serie. Vrei să staric? Drează la pierduților. Nu-i dau la... În momentul ăsta îi dau la Nu. afară. Bine, ho. Un câine mic mă atacă. Au, Bravo, cățelul. dar au. Câine enervant. Dacă vreau. Gata, l-am omorât. Nu te mai prosti. Ești enervant și zic prosticei. Ba, nu. Nu zic. Deci să nu mai strici episodul.
Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă serie pe acest canal mirobolant numit seria se numește Breaza Pierduților cu mine și cu Vlad. Zic în episodul. E a treia oară când încerc să fac episodul ăsta. Ei. Ofuleț. O pară fără mâncare și nu găsesc cursături. Probleme de la început. Și să nu uitați să dai like, share și subscribe. Noroc că eu am o sabie de lemn. Nu te ajută cu nimic o sabie arătă de lemn. Păcat. La fel ca și tine, nu m-am ajuns cu nimic. Da, pentru că am pierdut unul de altul. Eu știu, sunt copie cu nu știu ce-i frumoasă. Poate te găsesc numai asta. Zic, poate. Mult timp să am găsit un sat pe mână. Și da, joc cu controlul pe telefon. Am găsit o idee. Muriți. Urtuiță. Și a doua uiță. Și am găsit flolicele. Flolicele pe... Hai să nu le adunăm copii. Ce ai zis? Ai zis că staric, eu prin pădure am găsit ghiocei. Ghiocei, nu am găsit Vlad. Am găsit ghiocei. Și m-am uitat azi pe YouTube să văd cum se face o casă de început. Și am găsit o casă foarte faină. Numai că încă E o oiță. lucrurile necesare pentru să zicem așa. Uite trandafiri. A doua oiță. I-am găsit două și le-am luat. Și nu mai am papa și nu știu de ce. Eu am papa. De asta Sat. Forest. Spruce Forest. Poate găsesc un Am găsit ăștia dovleci. care nu te ajută cu nimic. Da, poți face pumpkin pie și dacă te duci la bătut dragonul poți să-ți faci din asta un pumpkin decorat, să zicem așa, care Și cu ce te ajută? nu te mai atacă endermenii dacă te uiți în ochii lor. Și am găsit un stud de-al mine, eu ce jucăm pe 1.16, cum? Păi, L-am luat hăcuit. exact. Eu l-am luat primul. Zia de... Pentru că eu am iOS și nu mă pot juca de pe el, așa că mă joc de pe un telefon vechi de-al lui mama, de unde mi-am băgat contul de Google și pot să filmez și să postez pe canal. Easy peasy. Lemon squeezy. Din nou, am dat de munți. Urăsc munții în jocul ăsta. Îs inutil. Bine, poate unii pentru unii util, dar pentru mine n-am niciun rost. Tu de mai jos. Uite, frumusește inaltă frumos. Și tu ești un peștiuc. Ai găsit un sat? Dar ce te-ai găsit? Nu. Am dat de un cave. Ha. Și eu de 10. Nu acum. Știu, eu nu urmesc chiar. Nu, am dat... Nu, și acum. Am dat de 1. Ce? Cave. Dar ce e așa important la un cave? Că la început nu te ajută efectiv cu nimic. La început, dar după aia te ajută. De exemplu, dacă vrei să-ți faci o casă în el, da. Dacă nu... Dacă auziți ceva... Am mărți de aur, ha. Ce ai? Mărți de aur. Ce? Mărți de aur! Mărți? Măr! Nu mai zbiera. Și așa... Dar de unde ai tu deja mărți de aur? Măr! Nu, dar nu mai striga. Deci Vlad are mărți de aur. Tu vorbești pe... Ce ai găsit, sat?
Nu. Deci vrea nu a găsit sat, deși nu are mărți de aur. O să pot face TNT. Am găsit lame. Bun, cred că o să fie un fel această serie de început. Pentru că aparent mai am 2 minute de viață și vine seara. Mâncare nu mai am. Voi muri probabil. Și voi începe din nou episodul. Sar. Da, o să mor. O să mor. Păcat. Dar tu câte inimioare mai ai? Da, am murit. Urăsc cuiciu. Și sunt paște. Urăsc. Nu mănânc mere de aur. Hai să ne jucăm pe harta aia ta. Ai ieșit. Eu am găsit un chei. Nu aș filmat cu 2. Și cam asta au fost toate. Nu mi se mișcă telefonul în camel. Tu vine zi. Vlad filmează. Ioi, ce sărac e Vlad. Are numai un topor de lemn și o din asta, cum se numește, o sabie. Vlad mereu nu știe să-ți organizeze din Da, N-am chef. cheful ăsta. Cu tine nu o să bani niciodată dragon. Tudor, Deci cu tine... o să te reb... Am muizit. Hopa, deci... Știi cine m-a omorât? Marketplace. I hate the marketplace. Nu să rămân cu... Doar. Vlad, iar a ieșit. Nu. Fii atent că mi arată că ești tu aici. Dacă îmi dau... Your friends are not playing Minecraft right now. What? Ce înseamnă? Prietenii tăi nu se joacă Minecraft acum. Dar trebuie să-i omor pe toți ăștia. Ce se întâmplă aici? De ce îți explic eu? Tu oameni, explic mie. Da, că ăștia... Gata, l omor definitiv. Și gata. Aparent am câștigat lupta. Am murit cam de... Efectiv, tu nu poți să intri la tine pe hartă. Păcat. Dar iese... Stai un pic să mă uit la... I cannot. Tu m-ai omorât? Eu nici n-am intrat. Uite la Vlad cum moare. Ba, nu mor. Cactus, frate. Cactus. Lăsați ca cactus. Nu, de jur că nu mai pot. Dansează, un cactus dansează ca lapte. Icon. Create caractere. Body. Facial hair. Nu am facial hair. Choose a new skin. Permiteți. Dar